Salut! Bine ați venit pe canalul meu de YouTube. Eu sunt Ciprian și vreau să împărtășesc cu voi câteva dintre experiențele trăite de mine de-a lungul timpului. Desigur că la cei 17 ani ai mei nu mi s-au întâmplat foarte multe, dar câte sunt vi le spun și vouă. Astăzi vă voi spune aventura mea din Maramureș, mai exact din Munții Rodnei. Acum câțiva ani am plecat din Suceava împreună cu niște rude de ale mele într-o aventură de câteva zile cu cortul pe munte. Excursia era planificată încă din iarnă, ne-a trebuit vreo 2 luni să facem traseul. Am plecat, cum spuneam, din Suceava. Am trecut prin Câmpul Lung, prin Bistrița, iar la baza pasului Prislop era un indicator care ne arăta Muzeul Rădăcinilor. Bineînțeles că ne-am oprit. Am intrat, de fapt, la căsuța unor soți bătrâni, dornici să ne arate colecția lor. Erau o mulțime de obiecte din Rădăcini, și în curte și în casă. Multe obiecte artizanale și alte obiecte vechi adunate de Moș Ștefan Grec, așa-l chema pe bătrân. Ne-am continuat drumul până am ajuns la cabana alpină. Am lăsat acolo mașinile, am făcut, bineînțeles, câteva poze, ne-am luat rucsacii și am mers spre Tăul Știor. Am admirat peisajul, am făcut poze și ne grăbeam să găsim un loc de campare. Era destul de întuneric când am ajuns într-un loc cu niște specii de brazi pitici, habar n-am cum se numesc. Și colac peste pupăze se adunaseră și nori de ploaie. Unchiul meu, priceput în ale drumețiilor pe munte, a început să adune crengi de brad și să facă un fel de pat. Făceam toți același lucru. La început nu m-am prins ce vrea să facă. Abia după ce am întins corturile pe ele, am înțeles că așa o să se scurgă apa și nu o să băltească pe sub cort. A început o ploiță de vară, în timp ce ne pregăteam corturile. Și cum munceam noi așa grăbiți, să putem să ne adăpostim, auzim deodată mor, adică regetul acela pe care îl scoate un urs. Toată lumea a rămas încremenită. Nu ne-am mișcat câteva secunde. Numai o verișoară tot foșnea prin rucsac. Cu toții am avertizat-o să facă liniște. Ea n-avea nicio treabă. Încăpățânată cum era, din nou s-a apucat să umble prin rucsac. Și în acel moment, iarăși am auzit acel mormăit de urs. Până ne-am prins că era zgomotul făcut de fermoarul de la rucsacul verișoarei, toți ceilalți am stat cu frica în sân. Eram plouați, frânți de oboseală, flămânzi și cu corturile întinse pe jumătate. Și cum un necaz nu vine niciodată singur, ne-am pricopsit și cu o ploaie torențială de toată frumusețea. În sfârșit ne-am adăpostit în corturi, ne-am schimbat, bineînțeles că ne-am culcat flămânzi ca să nu ademenim ursul la bucate. Ne chiorlăiau mațele de foame, dar aveam apă la greu. La un moment dat, dintr-un cort se auzeau foșnete și șoieli, ca un cuplu care ar fi avut așa o fantezie să facă dragoste în cort, pe munte, pe ploaie torențială, cu 80-100 litri apă pe metru pătrat. Oricum, noi copiii am adormit imediat. Dimineață, când ne-am trezit, unii adulți admirau răsăritul, alții pregăteau mâncare, iar unii, cei cu fantezia de care vă vorbeam, scoteau apa din cort, își storceau rufele pentru că, din nefericire, cortul lor era puțin spart pe alocuri și toată noaptea au avut treabă. Aviz amatorilor de shopping. Când cumpărați ceva, verificați bine înainte. Bun, înainte să mâncăm, a trebuit ca toată lumea să-și pună la uscat îmbrăcămintea plouată. Imaginați-vă o mulțime de haine, șosete, chiloți, papuci, puse la uscat pe crengi, pe iarbă, pe o sârmă improvizată de la un cort la altul. Ce mai, o nebunie, cu adevărat o aventură. În sfârșit, ne-am așezat la un picnic în tihnă. Nu mai mâncasem de mai bine de 20 de ore. După ce ne-am pus burțile la cale, am plecat la lacul Știol. Am urcat pe vârful muntelui din zonă și am admirat natura, am făcut poze, selfie-uri, ne-am încărcat cu aer curat și am revenit la corturi. Am hotărât să mai rămânem o noapte acolo și a doua zi să mergem pe unde ne-am propus. Se lăsase din nou seara. Noi copiii ne jucam, alergam, țipam, ce mai, ne eliberam toată energia fără să fie vecini care să țipe să facem liniște. După un timp am fost întrerupți de bărbații grupului ca să ne adunăm pentru o ședință de familie. De ce? Norii de aseară au revenit. Întrebarea era, stăm aici să fim mudați sau plecăm? Când am simțit din nou stropii de ploaie, nici nu știți cu ce viteză au fost strânse corturile
și cu ce viteză am plecat pe drumul de întoarcere. Ne-am așezat în mașină și înapoi acasă. Aflasem că ploaia a ținut 3 zile, așa că oricum excursia ne era compromisă. Acesta am fost eu. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine. Abonați-vă la canalul meu, dați like, chiar dislike, share, ce vreți voi. Până data viitoare, vă salut!